Așadar, se găseau prin părțile locului doi vecini buni, care se ajutau la ananghie între dânsii ca frații. Pe unul îl chema Daraban, pe celălalt Tăgârță. Daraban era tăietor de lemne, Tăgârță pescar iscusit. Intră! Noroc, frate Tăgârță. Noroc, Daraban. Ce se aude? Jale. Aoleu. Mi s-au terminat bucatele. S-a golit putina cu varză, făina la fundul lăzii, mălaiul, că se mai poate scutura din sac. Știu, și la mine așișdere. Ce facem? Haidem la pădure. Tu cu undița la râul de peste Mesteceni ai să scuiești copcă să pescuiești. Eu cu toporul la lemne. Pe așa vreme? Păi n-avem încotro. Hai, ne prindem mortaci. Pe din două. Aha, orice câștigă, fiecare mult puțin. Vindem la târg. Ne împărțim banii. Cumpărăm pâine. Și ne mai tragem zilele. Bate palma. Da. Mâine în zori, la drum, frate Daraban. Așa, vecine Tăgârță. Și s-a întețit frigul de crăpau pietrele. Ajunși în pădurea de Mesteceni, la râu, Tăgârță și-a făcut copcă, a aruncat undița și rămase în așteptare. Daraban se adânci în pădure cu toporul să-și caute un copac mai ușor de doborât și rămuros, așa încât să-și umple sania cu lemne destule. Zăpada îi ajungea până la genunchi. Ce ger! Iarnă fără sfârșit. Simt că mă ia cu amețeală. Poate de foame. Uite, copacul ăsta e mai scorburos. Să dau cu toporul din toate puterile. Ce văd? O cumoară! Aur, piruzele! Oare visez? Oh, să le adun repede, cât mai repede, să vârnesc tematele în cai, să... uite, nu-mi în cap, în căciulă, în buzunare, în cămașă, să nu mă vadă... Să mă vadă cineva, să nu afle careva și să-mi ceară socoteală. Nici Tăgârță, nu vreau să știu de nimeni. Ia, să scormonesc mai în adâncul scorbore, să nu las nimic. Sunt un om bogat, bogat! La naibă cu sărăcia, sunt bogat, bogat! Norocul tău că ai nimerit de la mine. Eu sunt un negustor cinstit, care am bani și plătesc după dreptate. Păi să-mi plătești. Uite, pe salba asta bunăoară eu îți dau 100 de galbeni. 100 de galbeni? Da, sigur. Uite, pe inelul ce stă la alt, deși, uite, are o ciobitură la diamant, eu am să-ți dau totuși 70 de arginți. Pe cercei de colo, ca să nu zici că zgârcit, ia 30, pe brățară îți dau 100. Da? Pe platoșa de aur bătută în rubine, 500, pe coiful cu ochii de smarald, uite, îți dau 1000. Pe creasta de cocoș, te ține 25. Pe punga asta cu inele, una peste alta, ca să nu umblă cu oierule. Uite, eu îți dau... Și cumpără negustorul din cetatea de Scaun comoara lui Daraban, plătindu-i până în ultima lețcaie. Fără să știe că Daraban avea în sanie încă o dată pe atâta, nestemate, păstrate ca să se împodobească pe sine și veșmintele cu care urma să se poarte de aici încolo. Veșminte scumpe, noi, colorate, largi, că destul răbdase de frig din pricina peticelor roase și îi lătraseră câinii cojocul rupt și cioarecii ferfeniță.
De la negustor, de acum doldora de bani și plin de curaj, Daraban se duse ață la un misit ce se ocupa cu vânzarea moșiilor de pe la boierii scăpătați. O casă boierească vreau. Mai la țară? Mai rapid? Mai în cetatea de scaun? În buricul târgului. Am înțeles. După cât se pare, ai bani mulți așadar, nu? Bani? Păi nu de bani duc lipsă, ci de o casă mai ca lumea. Și cât ai fi dispus, luminația ta, să cheltuiești? Păi de ce? Pe mine să nu mă iei ca pe un sărăntoc. No. Ți-am spus, vreau o casă pe cinste, cu odăi multe, cu mobilă aleasă, cu covoare peste tot, cu ferestre de sticlă colorată, cu grajduri, cu slugi, cu slujnice, cu bucătari de soi, cu pivnițe în care să se găsească vin vechi. Ce naiba? Ești greu de cap, ori nu-ți cunoști meseria? Numai decât, luminația ta, numai... La vreme! Nădăjduiesc că ești mulțumit, cinstite boier. Poftiți, mările voastre, la masă! Totul se află pregătit în sala cea mare. Da, și niscai va pești la proțap? Pești? Da. Adineauri a trecut aici un pescar care striga marfa pe uliță. Rău am făcut că nu l-am oprit. Încă nu-i târziu. Mă repet eu după dânsul într-o fugă să-l întorn din drum. Hai, du-te. Iată pescarul, boierule. Are tăgârța plină cu păstrăvi proaspeți. Îi putem frige la proțap acușita. Tăgârță! El este ortacul meu de sărăcie, tăgârță însuși. Darabane! Bă, ce bine pare că te-am regăsit! Auzi, mă îngrijorasem, știi? În pădure, iarna, pe nămeți, îmbrăcat mai altfel. Măi, ce bine! Băi, dar ce bogățim, prejur! Dar dracu! Ce de covoare, suminte de preț, oaspeți! Hei! Mai când vine să mă îndoiesc dacă ești tu cu adevărat Daraban, tăietorul ăla de lemne, ori mi se năzare numai. Ce vorbește străinul acesta? Și cine a putezat să-i dea drumul aici ca să ne tulbure petrecerea? Păi luminația asta a poruncit pește și... Afară cu el! Nu-l cunosc! Afară! Chemați lautarii! Chemați oaspeți de prin celelalte odăi! Să se umple sala de mese! Să fie o petrecere de pomină! Și vinul la mese! Și voie bună! Am dormit până la amiază și tot n-am putut uita nerușinarea lui Tăgârță. Auzi, să mă dea de gol înainte atâtor fețe boierești. Bună dimineața! Bună dimineața, mărită stăpân. Da. Ce-ar dori luminația? Că taci din gură. Adică nu, ia stai. Așa. Mi-a venit un gând. Poruncește, stăpâne. Ispravnice, știi ce? Fiindcă mor de plictiseală să pui la cale o vânătoare strălnică. Înțeles și nici nu-i prea greu. Cu vânător de seamă, cu câini învățați, gonaci, iuți la picioare, sânii, goarne. Le tăiem vânătorilor calea peste râpă hoțește. Da, și le ieșim înainte, uite pe lângă molidul acela înalt. Numai bine, să-și află prin preajmă, vesel de vin. Ajutoarele noastre se țină pe aproape. Cel asupra căruia voi ridica pumnul, să știți că este boier Daraban. Îl jefuiți de tot ce are, că umblă plin de odoare ca un împărat, până la ultima măgică de la cheutorile hainelor, cu haide cu tot. Precum poruncești. Iar când voi fluiera de 3 ori, jumătate din voi să dea fuga acasă la boier, să-i golească toată casa de orice fel de avuții. Înțeles? Hai! Sunt rănit de moarte. În jurul meu nimeni. M-au jefuit hoții. Dar unde sunt slujitorii?
Unde-i spravnicul? Prietenii mei de petrecere, unde sunt? M-au părăsit fără să le pese de mine. Numai ciorele de pe crengile înghețatele copacilor scobesc ca pierzanie. L-ai trădat pe tăgăță! L-ai trădat pe tăgăță! Ia mai tacă splonțul! Ce știi tu, cioară bicistică? L-ai trădat pe tăgăță! L-ai trădat pe tăgăță! Ar fi trebuit să împarți comora pe din două, așa cum a fost vorba! Te taci! Da, nu tac! Și stai să vezi că te așteaptă o belea și mai mare! Ce aveți cu mine? Sunt rănit? M-au prădat hoții, mi-e frig! Avem poruncă de la Vodă să te ducem la Temnița. Acolo, după caznele gâzilor, ai să mărturisești cum se face că ai ajuns atât de bogat. De unde ai nestematele și aurul, că te pomenești mai acătărit decât însuși Maria sa? Iată-mă în temnița asta neagră. Se pare tare de mult de când am pornit-o de acasă dimineața cu tăgărța alături, cu Sania. Eu după lemn, eu după pești, ca doi oameni săraci, dar cu sufletele împăcate și netemătoare. Ce o fi făcândoare nevasta mea sărmană. Ce se va fi ales de copiii mei fără foc și fără pâine. Câinele meu este mai îndestulat la ceasul acesta și mai slobot ca mine. Poftește înăuntru un bordei la cald. Veni la ușa ta, în pădure, să te tulbur. Știu că stăpânești pământul cu pulberile, că primăvara te prefaci în căprioară fără prihană, și iarna te închizi la un loc cu semințele, că toate bogățiile lumii ale tale sunt. Ale mele sunt. Multe ai văzut, auzit ai încă mai multe și nemăsurată-i puterea ta. Mi se va mai întoarce vreodată bărbatul din primegie. Ori l-au mâncat lupii. Ba, lupii nu l-au mâncat. Atunci, amestecul cui se află în această pacoste? Al meu, împotriva craiului. Nu, spirituș de-o ștoapă, nici nu te cunosc. Ba, spiritușul este mâna mea dreaptă. Pe cât îl vezi de mic, pe atât este de tare la o adică. Și ce are craiul luminat și bogat, puternic, de ne-ar putea călca pe toți în picioare? Ce are pămărâtul meu de Daraban? Și iată partea ascunsă a basmului, aceea pe care n-a cunoscut-o Daraban, necum tăgârță, ci numai Gaia și spiritușul, că multe și năstrușnice sunt lucrăturile lor, cele uitate și cele de neuitat. Dați-vă la o parte! La o parte! Trece măria sa după malaiul de stepii! La parte! Hei, tu de acolo! Tu mă-ți îngădui să întorci locul, n-auzi? Lăsați-mă în pace, vreau să-l văd pe Maria sa! Vreau să-l văd! Ești mintită! Hai să-i sperii calul cu trânsele tale cernite! La o parte! Lăsați-mă! Oprește! Cine ești tu de cutezi? Sunt Gaia. Gaia? Adică muma a tot ce răsare și crește din pământ? Mai mult decât atâta, pământul însuși sunt. Nu înțeleg. De ce mi-ai ieșit înainte? Ca să-ți amintesc că mi-ești dator cu aurul rodilor pe care le-ai mâncat, ca să te ridici mare și tare. Dator eu ție? Da? Ba tu stai sub puterea buzduganului meu. Pot porunci oștilor mele să te facă praf și pulbere. Așa?
Țăgaia! Ei, dacă nu ți-o place bucata pe care am să-i o fac eu craiului, să nu mai am și mie spiriduș. Măicuță, mai dă-mi o plăcintă dintre asta. Na, hai mănânc. Măria ta, stăpâne și crai al acestor binecuvântate pământuri. Ce s-a întâmplat? Știam că astăzi ai zi de județ în fața scaunului Măriei tale. Și? Am venit să-ți dezvălui un lucru cu totul ciudat. Ce spune odată? Cum să încep? A venit la mine nu de mult un om, unul pe nume Daraban, care mi-a adus spre vânzare odoare și nestemate. Cel pe care l-am întemnițat. Întocmai. Vrei cumva să te bag și pe tine alături de el? Ferească cerul de o asemenea pedeapsă pe capul meu bătrân de negustor cinstit. Dar printre nestematele ce le am de la dânsul se află o piatră. În acea piatră ființează o a doua lume. Ce tot vorbești? Pe viața mea. Și am venit să ți-o dăruiesc cu plecăciune. Arată-mă întârziat, ca să nu stai capul cu sabia pentru minciună. Iată. Văd că este vorba de o piatră ca toate, ba chiar mai puțin strălucitoare. Da, însă vino Măria ta cu mine în împărăția acelei pietre. Vom intra cu un cuvânt pe care mi l-a dezvăluit spiridușul măicuței Gaia. Un simplu cuvânt rostit de 3 ori. Ce lume nemai văzută! Câte culori revărsate din fiecare colțișor! Numai curcubețe șnite din diamante curate ca lacrima, stele pe cer, stele pe jos și în văzduhul fără nori. Al cui să fie tărâmul acesta minunat? Și cine îl cârmuiește oare? Eu, așa cum mă vezi, o căprioară albă și atâta tot. Cum se poate? Nu înțeleg. Pe cât ești de frumoasă, pe atât par de nefericită. Fericită? Cum aș putea să fiu, când tot ce se vede împrejur este fără viață? Așa mi se pare și mie. Abia după ce voi petrece destul în țara nestematelor, voi putea să mă întorc în țara semințelor. A semințelor? Da. Și cum? Semințele sunt mai de preț decât nestematele? Bineînțeles. Mă duci cu vorba. Ce crezi, că sunt vreun prost? Ce-i vicleșugul acesta, negustorule? Iată-mă din nou în afara inelului. Eu pe scaunul de județ, tu în genunchi în fața mea. Da, m-am grăbit. Mă cam tem de încremenirea aceea. Însă puteam eu să țin taina inelului pentru mine și să nu-i o împărtășesc lumineției sale craiului meu? Mă lingușești, însă îmi place supușenia ta. Și de vreme ce inelul și piatra vor rămâne ale mele, poruncesc să-i se dea drumul din temniță pârlitului aceluia de Daraban. Nu mai am ce lua de la el. Și întorcându-se Daraban acasă, nevasta nu l-a întrebat unde a zăbovit. Nici Tăgârță nu i-a amintit de petrecerea de la palat când se lepădase de dânsul. Bucuroși, unul de celălalt, și-au luat în spinare sculele, Tăgârță undița, Daraban toporul de tăiat lemne. Împărțindu-și câștigul pe din două în fiecare seară, așa cum apucaseră din tinerețe, viața lor și-a urmat firul, dacă nu mai ușoară, măcar mai înțeleaptă. Dar să vedem ce s-a întâmplat mai departe cu craiul. Să durați hambare cât ține câmpia. Înțeles, Măria ta. Multe! Precum poruncești, Măria ta. Să se adune oștile! Am și trimis aprozii să facă strigarea la oaste, Măria. Fără cârtire! Ce iertare, Doamne, ce vom pune în hambarele cu pricina? Comorile mele! Iar acum plecați! Gata! Lăsați-mă singur! Cu plecăciune, stăpâne. Cu plecăciune.
Am îndepărtat curtenii și servitorii mea. Așadar, mă aflu în taină cu piatra mea fermecată. Am de când să pătrund în împărăția Inelului, să-mi fac parte din bogății fără sfârșit, din ce am mult, să strâng și mai mult. Așa. Am ajuns. Oh, ce de nestemate, ce nesfârșire de sclipete, culori desfăcute din inima diamantelor, aur și perle. Să-mi umplu iute sânul, chemilul, buzunarele. Așa, să-mi umplu iute, așa, am să le car pe toate din lumea asta în cealaltă. Nimeni nu va fi atât de puternic și bogat ca mine pe tot întinsul pământului. De 3 ori pe zi voi coborî în inel să adun. Voi purta războaie și voi nimici pe câteși toți potrivnicii mei. Vreau ca în împărăția mea să nu apună soarele niciodată. Niciodată. Dar nu mai pot ieși. Asta e bună. Am uitat cuvântul prăjit. Ce? Mi s-a șters din minte, așa cum s-ar împrăștia nisipurile deșertului în vânt. Dar cum se poate? Cuvântul de întoarcere, care... L-am uitat cu desăvârșire. L-am uitat. Era ceva simplu. Simplu de tot. Nu vreau. Să vină oștile mele să mă scoată. Oștile să mă scoată. Căpetenile, slugile, sfetnicii. Nu, băgătoare de seamă, să vină. Uite, las totul. Nu mai să mă pot întoarce. Vreau să mă întorc. Unde? Cine? Aici era amăgirea albă. În lumea semințelor. Vreau să mă întorc în lumea semințelor. Ca să o îngenunchezi. Dă-mi drumul. Dar cine ești tu? De te preschimb în fața ochilor mei din căprioară în cerșetoare bătrână? Ești Gaia. Una din fețele ei. Și ce vrei de la mine? Te faci că nu știi? Adică? Îmi ești dator cu aurul rodilor pe care le-ai mâncat ca să te faci mare și tare. M-ai învins. Și cât va trebui să aștept ca să mă întrupez din nou în lumea caldă a semințelor? Preț de o întoarcere de andăratelea a pământului la locul purcederii, după ce și-a închis cercul trecerii printre stele. Adică 25 de milenii și mai bine. Dau tot. Prea târziu, Maria ta! Măicuță Gaia! Ce? De larg ușa bordeiului în care am iernat! Ia-uzi!